Deschiderea evenimentului a avut loc astăzi, unde a fost prezent șeful Serviciului Secret American, directorul Institutului Național de Magistratură, dar și alte zeci de persoane din țară și din străinătate, care s-au reunit la Târgu Jiu într-o conferință cu titlul Justiție și Criminalitate Informatică. Anfitrionul celei de-a patra ediție a acestei conferințe, șeful tribunalului Florin Encescu, a prezentat invitații și scopul acestei întâlniri. Am să prezint pe scurt deja pe doamna judecător Octavia Spinoiu, mai întâi am prezentat-o și mulțumim încă o dată că a putut face acest imens efort să ajungă, eu știu cât este de mult acolo acum. În continuare vreau să-l prezint pe domnul Darren White, care este agentul rezident în exercițiu, șeful Serviciului Secret American de la București, omul care în ultimii ani a sprijinit în mod extraordinar trainingul, instruirea de specialitate a magistraților și nu numai, și a celorlalte forțe judiciare implicate în fenomenul de combatere a criminalității informatice. Darren White, șeful Serviciului Secret American, a declarat că românii care păgubesc zeci de persoane folosindu-se de cunoștințele în calculatoare ar trebui să primească pedepse mai mari pentru a le transmite acestora că România nu este un loc propice pentru astfel de activități. Jurnaliștii au dat exemplul unor tineri care au golit cardurile mai multor americani, prejudiciul fiind de circa 20 de milioane de dolari și cu toate acestea ei sunt liberi. One of the ways that we would offer a method of deterrence is to offer stiffer sentences and to send a message to the criminal community that there's a high penalty to pay for such criminal acts. O modalitate de a combate acest fenomen este acordarea de pedepse foarte mari. La această conferință, întinsă pe două zile, participă judecători din țară și reprezentanți ai instituțiilor abilitate să lupte împotriva infracțiunilor informatice. Directorul Institutului Național de Magistratură a explicat că această conferință este un schimb de experiență, dar care ar putea duce și la propuneri de schimbare a unor legi. În astfel de dezbateri, e foarte bine că se poate decela dacă ceea ce nu merge bine este pentru că legea nu e bine făcută, poate uneori n-a fost bine transpusă o directivă europeană sau n-am înțeles noi un text pe care l-am împrumutat greșit din altă parte. Iar altfel se vedește că nu legea neapărat este de vină, ci felul în care a fost înțeleasă până la un moment în care a fost aplicată, se clarifică niște probleme controversate,